Hai înapoi că te dui drumul! Ia uite, să duc jos să împingă prost. Băi, Cric, pune-și ciorat pe rost. Hai bă, Cric! Așa, dai turbo. Nie că pici! Ia în față, mă, Cric, nu-ți poate. Stai să nu cad. Ia, Aici, hai la cameră, dă-i. arată ce faci acolo. O, nebune, n-ai cădea. Cu Sania, fii atent aici, cu Sania. Să-i de pe ea, repede. Vine pe ea să ne... Ușor, mă, că e mașina. O, 8, direct! Wow, 8 de... Filiaș 2010, pe sfârșit de an, așa, ceva frumos. 29, 31 decembrie. Hai bă, punem o Sania în spate și ne dăm toți. Gata, l-opriși?